Adunarea generală a judecătorilor, care urma să se desfășoare în 23 octombrie, a fost amânată din cauza pandemiei. Decizia a fost luată la ședința Consiliului Superior al Magistraturii, în baza recomandărilor Comisiei Extraordinare de Sănătate Publică. Adunarea urma să aibă loc la Palatul Republicii la ora 10, cu participarea a peste 400 de judecători. Însă, la începutul lunii septembrie, Agenția Națională pentru Sănătate Publică a expediat în adresa Consiliului Superior al Magistraturii un aviz prin care a calificat drept inoportună organizarea adunării. În toamna anului trecut, la adunarea generală a judecătorilor s-a decis ridicarea mandatelor membrilor permanenți și supleanți ai CSM. Însă, hotărârile nu au fost recunoscute de Consiliul Superior al Magistraturii.